Ia din ha? Și din păcate sunt răcită. Asta hai să intru la fel. Da, bine, sunt cu prietena mea, Giulia, i-am zis să tacă, dar nu vrea. E foame. Bun. Da, am uitat, sunt la piscină. Sunt la piscină, de-aia m-am spawnat fix la piscină. Nu am venit. Dai că nu uităm acolo. Hai la etajul 2. Etaj 2. Apartamentul 2. Bine, etajul 2. Etaj 2, apartament, ce-o fi el. Mă pune colat. Da, hai de un colat. Să aveți aripioare. Mă dau pe topogan. Mă duc până la mama. Mami. Da. Putem să luăm așa acasă țipe. Uite și joc. Aha, vreau la 3. Bine, hai la 3. Haideți la 3. Nici copilă. Ce? Nu are bot. Haideți. Stai. Bun, am revenit. Haideți. Da, mi-a uitat ce să lăsat. Ăsta puțin. Nu duceți-vă la joacă. Hai la. Da. Da, o să iau. Vreau să intră. Păi, atunci intră cu hainele astea. Da. Da, pe topogan, pe topogan. Ăsta are apă. Și ce? Apă! Acum pot să intru. Ce galben. Am trecut și eu cu mine. Să colit. Asta. Pentru că atât tot cu bani. Pe care ca să colit fără bani. Niciuna. Niciuna nu e colit. Asta și cu cealaltă sunt culit, dar nu vând și niciuna gratis. Nu vreau și să scolie cu asta, la să fac. Păi, e deja susțită. Bun, vreau să mă duc în joc. Ne ducem în joc. Bine, ia! Te dai sus. La 3. Mama, mi-ai crăpatul. Gata, acum. Mă duc iar la 2, că am uitat să fac ceva, știu eu ce. Hai la 2, la 2, la 2, la 2.
2 la 2.